Ah, sărutările noastre. Sute mii sau milioane. Câte au fost? Niciodată nu le-am știut pe de rost. Fructele mele, veverițele mele, caroafele mele, izvoarele mele, cuțitele mele. Pot să dorm și să visez pe gura ta, să cânt și să mor pe gura ta. Încă și încă gura ta. Radă adâncă în care ajung și nu mă mai satur să ajung. Sărutările noastre sunt lupte, grele, încete, sfârșietoare, în care participă sângele, glasul, memoria. Oh, sunt geloasă. Sunt geloasă pe apa pe care o bei și pe cuvântul pe care îl spui. Sunt geloasă pe răsuflările tale albastre. Sunt geloasă. Sunt geloasă pe aceste nedrepte pauze dintre gurile noastre.